Bine v-am găsit. Dar sunteți deja pe eșarmăna spre postul de... Sănătate, bine în comunitate de aici, pentru faptul că ne cheamă Dumnezeu și ne cheamă lucrarea și biserică. Felicitări! Mai venim asupra de tani. Frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste să vă apropiați. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și să venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, dintre care cel din tâi sunt eu. Încă cred că acesta este însuși prea curat trupul tău și acesta este însuși cum sângele tău. Deci mă rog, ție miluiește-mă și iartă mie greșalele mele, cele de voi, cele fără de voi, cele cu cuvântul sau cu lucrul, cele într-o știință și într-o neștiință. Și mă îmbrădnicește fără de o sândă să mă împărtășesc cu prea curatele tale taine spre iertarea păcatelor, spre viața de veci. Amin. Cine-i tale, celei de taină, astăzi Fiul al lui Dumnezeu, părtaș mă primește, că nu voi spune vrăjmașilor tăi taina ta, nici sărutare îți voi da ție ca Iuda, ci ca tâlharul mă mărturisești și stric către tine, pomenește-mă, Doamne, când vei veni într-o împărăția ta. Nu spre judecată sau spre o sândă, să-mi fie mie împărtășirea cu sfintele tale taine, Doamne, ci spre tămăduirea sufletului și a trupului. Amin.
cele cele fără de moarte, cu preacestitele și de viață, făcătoarele tale taine, întărește-ne pe noi într-o sfințenie ta toată ziua, să ne învățăm pe tata ta. Desprimind Dumnezeieștile, Sfintele Preacuratele, Cereștile de viață, Făcătoarele, Înfricoșătoarele lui Hristos, taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, cerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că Tu ești sfințirea noastră și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Prin toată bisericii Tale o păzește, sfințește pe cei ce iubesc bună cuvința casei Tale. Tu pe aceștia răsplătește preamărindu-i cu dumnezeiasca Ta putere și nu ne părăsi pe noi cei ce ne dăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților, conducătorilor țării noastre și întregului Tău popor, că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorându-se de la Tine, Părintele Luminilor. Și Ție slavă și mulțumire și închinăciune ne înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Peste voi tot, cu al Său har, cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, preasfințite Părinte, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicei Sale, cu ale sfinților, măriților, întru tot lăudaților apostoli, cu ale celui între sfinți părintelui nostru Ioan Gură de Aur, arhiepiscopul din Constantinopol, a cărui sfântă liturghie am săvârșit, cu ale sfântului dreptului voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, a cărui pomenire o facem astăzi, ale sfinților Antipa de la Calapodești, Teodosie de la Vras, Pahomie de la Gledin, ocrotitorii acestei sfinte arhiepiscopii, cu ale Sfintei Preacuvioase Maicii noastre Parascheva, ocrotitoarea Moldovei, cu ale Sfinților Dreților Dumnezeieștilor, Părinți Ioachim și Ana,
și ale tuturor sfinților să ne miluiască și să ne mântuiască pre noi ca un bun și de oameni iubitor. Sfinților, părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Preasfinția voastră, Preasfinție Părinte Andrei, Preacucerinți Părinți, Protoctor, Preacucerinți Părinți, Inspector, Consilier, Epahian, Preacucerii Spirelinți, Preacuvioase Maici, Preacuvioși Părinți, iubiți credincioși și credincioase, distinse autorități, bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Și vreau să vă mulțumesc pentru primirea frumoasă care ne-ați făcut-o din nou aici, la această comunitate, unde se slăvește numele Lui Dumnezeu în treime lăudat, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea de o ființă și nedespărțită. Iată o sărbătoare a sărbătorilor. Iată Paștele unic sau pogorârea Duhului Sfânt sau rusaliile unice ale acestui locaj de închinare pe care l-am închinat Sfântului Ștefan cel Mare, voievodul Moldovei. Ștefan cel Mare fiind simbolul românilor și românismului. Vorbim de Ștefan cel Mare, vorbim de toată cultura românească de secole. Toată această așezare a românilor din toate veacurile, din toate timpurile. Pentru că românii s-au așezat aici, în zona aceasta, a spațiului acesta european, din toate timpurile. Vă amintesc că pe mormântul lui Ștefan de la Putna este însemnată în pe epitaf acest cuvânt. Iuo Ștefan Voievod, domn al țării Moldovei, cel care a domnit începând cu anul 1457-1504 și s-a săvârșit în ziua de 2 iulie anul 1504 indictionul 7000 de la începutul lumii. Deci iată că românii aveau conștiința sau dacii noștri, strămoșii noștri aveau conștiința existenței permanente în aceste locuri. Noi nu ne tragem de la Roma sau nu avem nimica cu Roma pentru faptul că acel râm de care vorbește istoria nu sunt decât râurile care urcă în munți și care izvorăsc din munți și coboară în văi către Danubiu cel Mare, apoi către Pontul Euxin. Toată istoria aceasta neamului românesc este concentrată în fiecare zidire în acest locaj de închinare, precum și în zidirea sufletelor voastre pentru faptul că sunteți temple ale Duhului Sfânt. Dragii mei, am venit astăzi după organizarea frumoasă făcută aici de către comunitate în jurul părintelui Octavian și ceilalți responsabili pentru această comunitate și pentru această zidire, am venit să vă sfințim lucrarea mâinilor frăților voastre. Și îi mulțumesc în numele frăților voastre și a soborului preasfințitului Andrei, care este vecinul nostru aici, peste munți, și el este un om harnic, binevoitor și îi mulțumesc pentru aceasta, că a săvârșit Sfânta Liturghie, eu având alte obligații în partea oneștului, și atunci iată că s-a făcut plinirea vremii, ca astăzi să fim împreună și împreună cu Preasfințitul să facem sfințirea, ternosirea acestui local de închinare nou. Nu știu al câtelea locaș este acesta. Dar în orice caz, în eparhia Romanului se adaugă încă o perlă în salva de mărgăritare a locașilor sfinte care s-au zidit de-a lungul veacurilor și mai ales în ultimii ani. Ieri, la Onești, am pus piatra de temelie a unui locaș de închinare închinat Sfântului Voievod Ștefan cel Mare, pentru faptul că astăzi este ziua de prăzunirea sa. Și acolo, și în mai multe părți, se înalță lăcașul, unde se cinstește și se promulgă sau se împrăștie ca o mireasmă cultul Sfântului Ștefan. Sfântul Ștefan cel Mare, care pentru noi este un simbol. De aceea nu trebuie să lăsăm pe diavolul sau diavolul să intre în simbol, să disipe sau să risipească unitatea neamului românesc. De aceea
pentru noi ziua de astăzi este o zi de sărbătoare unică, nu numai pentru noi, dar pentru întreg poporul românesc, pentru faptul că și de o parte sau alta a Carpaților au fost aici oameni care au ținut steagul și candela aprinsă a rugăciunilor ca să se slăvească numele Lui Dumnezeu. Deci astăzi începem, după Sfânta Liturghie, această sfințire unică în felul ei și vă rugăm să fiți atenți la toate gesturile noastre pe care le facem, ca în aceste să vă regăsiți în voi înșiri, cu voi înșiri, și să vă regăsiți în comuniune cu moșii și strămoșii voștri și mai ales cu ctitorii de locașuri sfinte. Că voi, niște anonimi, în fața istoriei, dar nu în fața Lui Dumnezeu, ați fost aleși să fiți ctitori de locașuri sfinte și urmași ai voievodului. De aceea dați slavă Lui Dumnezeu împreună cu noi astăzi, în această zi închinată voievodului și care va fi ocrotitorul acestei sfinte locașuri. Îi mulțumim Lui Dumnezeu pentru că faptul că astăzi facem un fel de recapitulare a tot ceea ce ați făcut aici. Și toată această lucrare care s-a făcut aici, noi am consemnat-o într-un document, într-un document act de sfințire sau Hristos, pe care îl vom citi aici înainte de a începe slujba de țărnoțire, pentru ca frățiile voastre să faceți, să fiți părtași la lucrarea de aici. Și s-a lucrat greu, s-a lucrat cu multă abnegație. Și am găsit aici de mai multe ori de câte ori am venit în vizită misionară, am găsit pe părintele Octavian muncind la lopată împreună cu credincioșii. Și fiecare cărămidă spune că este așezat aici cu știrea lui Iersie, fiecare cărămidă cum s-a așezat în zidurile acestui locaș. Dar știe și pe fiecare dintre voi cei care a contribuit ca acea cărămidă vie și conștientă din care faceți parte, frățiile voastre, din acel sfânt trup al lui Iisus Hristos. Și el din capul, deci sunteți mădulare și suntem mădulare ale trupului tainic al Mântuitorului nostru Iisus Hristos. De aceea, ca în ziua de Paște, vă îndemn, bucurați-vă și iarăși bucurați-vă că v-ați văzut visul împlinit și iată Ștefan cel Mare și toți Sfinții lui Dumnezeu au un locaș de închinare aici în frumoasa vale aceasta a Verșești. Deci Verșești este de acum o localitate a lui Ștefan cel Mare. Deci, indiferent dacă el a trecut sau nu pe aici, dar Duhul lui a trecut în orice gat și va rămâne împreună cu îngerii tăi. Deci, slavă Lui Dumnezeu pentru toate. Dar înainte de toate, vreau ca să dăm importanță acestui eveniment. După ce se citește Hristosul, vom citi și un document pe care l-am întocmit special pentru Părintele Ctitor, am putea spune Părintele Octavian, întrucât merită în fața frățiilor voastre să-i acordăm o distinție de vrednicie. Sunteți de acord, Părinte? Vai, cu mult drag. Da. Să ascultăm acum Hristos. Act de sfințire. Cu puterea, cu lucrarea și cu harul milostivului Dumnezeu, cel întreime slăvit, s-au finalizat lucrările de zidire, amenajare și înfrumusețarea bisericii cu hramurile Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință și Sfântul Voievod Ștefan cel Mare, din parohia Verșești, Comuna Sânduleni, județul Bacău. Situat în zona nord-vestică a Comunei Sânduleni, satul Verșești figura la începutul secolului al XIX-lea ca o restrânsă comunitate de agricultori, Oftea, care desfășura activitățile în zona albiei râului Tazlău, va fi ridicat în acea perioadă pentru nevoile sale spirituale o mică bisericuță din lemn de stejar, din moment ce există și o tradiție orală în acest sens. Încadrată probabil în categoria bisericilor călătoare, urma ei se pierde la granița dintre mici și realitate, odată cu așa zisul drum pe care l-ar fi făcut spre localitatea Dofteana de pe Valea Trotușului. Primul locaș de cult atestat documentar apare abia la finalul secolului al XIX-lea, după cum reiese dintr-un raport întocmit de către preotul Gheorghe Crăciun și datat 10 februarie 1934, cerând aprobarea episcopului Lucian Triteanu al Romanului pentru a efectua o serie de reparații. Parohul din acea perioadă menționează că biserica ce poartă hramul Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir, a fost ridicată din bârne și bălătuci în anul 1893. Demersurile părintelui Gheorghe Crăciun se vor concretiza prin renovări majore și prin construirea cafasului.
În timpul păstoririi preoților, Vasile Ștefan, Ioan Boieru, Petru Todeancă, Nicolae Pașcu și Ioan Tudor se cunosc doar date referitoare la lucrări de întreținere a bisericii. În anul 1994, odată cu venirea în parohia părintelui Octavian Mihai Balan, eforturile comunității au fost canalizate în direcția unui amplu proces de renovare. În luna septembrie anului 1998, Sfântul Lăcaș a fost resfințit de către ierarhul de pioasă amintire, Eftimie Luca. După un deceniu și jumătate, în care parohia a fost păstorită de către preoții Daniel Mera și Dumitru Bogdan Cărare, devenea tot mai evident faptul că, indiferent de numărul intervențiilor, mica bisericuță de Bârne și Lut va deveni într-o bună zi improprie săvârșire Sfintelor Slujbe. În inimile evlavioșilor credincioși începea să pulseze dorința zidirii unui nou lăcaș de cult. Astfel, la câteva zile de la întronizarea noastră ca arhiepiscop în scaunul istoric de la Roman, în 4 ianuarie 2015, am acordat binecuvântare preacucenicului părinte Octavian Mihai Balan pentru zidirea unui lăcaș de închinare care să corespundă din toate punctele de vedere exigențelor pastorale ale mileniului 3. În ziua de 4 iulie 2015, având alături pe preasfințitul părinte Andrei, episcopul Covasei și Harghitei, am oficiat slujba de punerea pietrei de temelie pentru noua biserică închinată Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, și Sfântului Voievod Ștefan cel Mare. Încurajându-l pe părintele paroh, precum și pe credincioși, le aminteam atunci că dincolo de orice cruce, cum se anunța și cea a actului titoricesc, se întrezăresc la finalul unei lucrări stări precum bucuria, pacea și împlinirea. În aproximativ 8 ani de la acel moment, prin implicarea domnului Petre Clopotaru, primar al Comunei Sânduleni, cu sprijinul Consiliului Local, prin obolul credincioșilor, prin intermediul unor persoane binevoitoare din alte zone și, în ultimul rând, prin munca de șantier depusă zilnic de către părintele paroh, lucrările au fost finalizate. Cu o siluetă zveltă din cărămidă, având turlă pe nau și pridvor cu două intrări, biserica se prezintă ca o amprentă a stilului ștefanian, adaptat pentru aceste meleaguri, având 24 de metri lungime, 6,5 metri lățime și 18 metri înălțime până la turlă. La exterior, pereții au fost încuiți în praf de piatră, s-a montat împlăria de termopan, iar pentru învelitoare s-a folosit tablă de tip lindan. La interior s-au montat instalația electrică și termică, s-a placat pardoseala cu parchet și marmură în contrast, iar pereții au fost îmbrăcați în haină picturală, în tehnica al secolului de către pictorul Radu Pisecaru. De asemenea, s-a așezat catapeteasma din lemn de stejar, donația vrednicului de pomenire Arhimandrit Epifanie Bulancea de la Mănăstirea Măgura Ognei și realizată ca și strâle în atelierele meșterilor sculptori din localitatea Nemțișor. Pentru a facilita accesul spre lăcașul de cult, s-au executat lucrări ample de sistematizare a terenului, s-a amenajat o parcare generoasă, au fost montate pavele, s-a construit un pod peste păriașul care desparte curtea bisericii de intrarea în strada principală. Cu binecuvântare cerească, astăzi, duminică 2 iulie, anul Mântuirii 2023, în ziua de pomenire a Sfântului Voievod Ștefan cel Mare, efortul depus de fiecare în parte din această comunitate se vede încurunat prin săvârșirea slujbe de sfințire de către noi, Ioachim, din mila lui Dumnezeu, arhiepiscopul Romanului și Bacăului, împreună cu preasfințitul părinte Andrei, episcopul Covasnei și Harghitei. La acest moment, harii participă preacucernicul părinte Ioan Bărgăoanu, protopop al protopopiatului Onești, consiliere parhial, un numeros sobor de preoți, domnul Petre Clopotaru, primarul Comunei Sânduleni, reprezentanți ai autorităților județene și locale, precum și mulțime de credincioși din arealul Văii Tazleului. Scrie, Doamne, în Cartea Vieții, pe iubitorii lăcașului Tău celui Sfânt, binecuvintează, Doamne, pe toți ctitorii și binefăcătorii acestei sfinte biserici. Semnează în al preasfințitul părinte arhiepiscop Ioachim, alături de preasfințitul părinte Andrei și de părinții prezenți astăzi la acest moment de sfințire și binecuvântare. În drumul țean, în drumul țean, în drumul țean, să pâne. Crucea țării de jos,
conferim această distinție preacucernicului Părinte Econom Stavrofor Octavian Mihai Bălan de la parohia Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, și Sfântul Voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, în semn de mare prețuire pentru strădania, devotamentul și virtuțile creștine afirmate cu putere față de semeni, prin cuvânt și prin fapte, într-o adevăr, nădejde, credință și dragoste. Semnează în al preasfințitul Părinte Ioachim, Arhiepiscopul Romanului și Bacăului. Vrednic este! Vrednic este! Vrednic este! Vrednic este! Vrednic este! Vrednic este! Preotul niciodată nu lucrează singur. Are bine înțeles mai întâi pe singurul Dumnezeu. După aceea sfinții cărora dedică biserica sau lucrarea sa misionară și pastorală. De aceea este ajutat totdeauna de familie, pentru faptul că preotul este de două ori părinte. Și pentru invitații credincioși, adică frățiile voastre, și pentru copiii familiei sale. Și aici este vorba de o familie, aș putea spune, demnă de Împărăția lui Dumnezeu, pentru faptul că familia demnă, de familia bună și credincioasă, este Împărăția lui Dumnezeu în miniatură sau imaginea Împărăției lui Dumnezeu. De aceea oferă această icoană în semn de prețuire pentru familia Părintelui Bălan, Doamnei Preotese, care o va așeza în casa personală, acolo la unde locuim, și să o țineți acolo în față, că este o profitoare noastră a tuturor. Și când o să vine înapoi să o cere eu, atunci mă dau. Și acum, iubiți credincioși, pentru faptul că suntem în această atmosferă sărbătorească și toată lumea are ochii ațintiți către noi, vom începe sfințirea bisericii de aici, ca apoi să ne deplasăm în jurul bisericii, dar nu înainte de ca Părintele Octavian, printre lacrimi, să ne spună și el câteva cuvinte. Preasfințite stăpâne, preasfinția voastră de Părinte Andrei, domnule primar, iubiți credincioși, îi mulțumim lui Dumnezeu pentru și Sfinților, Maicii Domnului, Sfinților Ocrotitori ai parohiei noastre, Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe și Sfântul Ștefan cel Mare și Sfânt, pentru ocrotirea, ajutorul și binecuvântarea pe care în altea Sfinția voastră ne-ați dat-o atunci când am cerut binecuvântare pentru zidirea acestui nou lăcaș de cult. Ne-am străduit să împlinim misiunea pe care ne-ați dat-o atunci la acel gând. Și iată, astăzi, după 8 ani de zile, din 4 iulie 2015, Bunul Dumnezeu și cu ajutorul oamenilor de bine, care sunt credincioșii bisericii noastre, am reușit să aducem la târnăsire acest frumos și minunat locaș, așa cum a spus în altă preasfinția voastră, în cuvânt. L-am adăugat lăcașurilor închinate Sfântului Voievod Ștefan cel Mare și Sfânt. Vă mulțumim pentru tot ceea ce ați făcut pentru noi, mai ales din 2013, când m-ați trimis din nou aici în parohie. Cu gândul acesta am venit să zidim această frumoasă biserică și să le dăm credincioșilor puterea să se roage într-un nou lăcaș închinat acestor doi mari sfinți pe care Ortodoxia îi cinstește în deosebi, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe și Sfântul Voievod Ștefan cel Mare și Sfânt. Dumnezeu să vă ocrotească și pe înaltea Sfinția voastră
și pe Preasfințitul Părinte Andrei, care a fost și dumnealui prezent la punerea temeliei acestei biserici. Iată, astăzi ne-a învrednicit Dumnezeu și a făcut să fim împreună din nou. Vă mulțumim din partea credincioșilor, din partea domnului primar, din partea tuturor celor care s-au ostenit și așa au pus oborul lor. Vă dăruim câte o icoană cu Maica Domnului. Acum, dar îi mulțumim și domnului primar pentru tot concursul pe care ni l-a dat, răspunzând întotdeauna pozitiv la doleanțele credincioșilor de aici din parohie, din Verșes, el între noi simțindu-se bine și noi împreună cu el întotdeauna am reușit să facem acest lucru cu oamenii, cu credincioșii care au dorit să fie alături de noi. Vă mulțumim încă o dată, să rămână și încă o dată mulțumim. Da, mulțumim și pentru faptul că acum nu este mete campanie electorală, ci campanie agricolă, deci dacă să începem, poftiți să coborăm și să începem Sfânta Slujba de Tenosit. Cele de o ființă de viață făcătoare și nedespărțite-i trăim, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împăratul Ceresc, Mântuitorule, Duhul adevărului, care pretutindeni ești și pe Tatăl împlinești, Mistierul bunătăților și Sfântătorului de viață, vino și te sălășuiești într noi și curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miriește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miriește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miriește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, să ne iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fă-ne voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Tăi este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Pacele sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Lui Dumnezeu, biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Domnule, Sfințitul Părintele nostru, Ioachim, Arhiepiscopul Romanului și Bacăului, pentru Preasfințitul Părintele nostru, Andrei, Episcopul Covasnei și Harghitei, pentru sănătate, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se sfințească biserica aceasta și altarul cel din ea, cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Ca să fim
izbăviți noi din tunecazul mânia, primejdia și nevoia, până mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Lui Hristos Dumnezeu să o Doamne! Fie, Doamne! Ție-ți cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În înțelepciune. Din cartea a treia regilor citire. Să luăm aminte. Stătuta Solomon înaintea jertfernicului Domnului în fața întregii adunări ale lui Israel și și-a ridicat mâinile la cerul și a zis: Doamne Dumnezeul lui Israel, nu este Dumnezeu asemenea ție nici în cer sus și nici pe pământ jos. De vreme ce nici cerul și nici cerul cerurilor nu te încap, cu atât mai puțin locașul acesta pe care l-am zidit în numele Tău. Însă caută la rugăciunea robului Tău și la cererea lui, Doamne Dumnezeul meu. Ascultă strigarea și rugăciunea lui cu care se roagă robul Tău astăzi să-ți fie ochii Tăi deschiși ziua și noaptea spre locașul acesta, la acest loc pentru care Tu ai zis, numele meu va fi acolo. Să ascult strigarea și rugăciunea cu care se roagă robul Tău în locul acesta ziua și noaptea, să ascult rugăciunea robului Tău și a poporului Tău Israel când ei se vor ruga în locul acesta, să ascult din locașul șederii Tale din ceruri, să ascult și să miluiești. Sfinților mucenici, care Ezechiel citire. Așa grește Domnul. În ziua 8-a și mai înainte preoții vor înălța pe jertfelnic ardele cele de tot ale voastre și jertfele cele de împăcare. Și eu mă voi milosivi spre voi, zice Domnul. Apoi m-a adus bărbatul acela înapoi pe, la poarta cea din afara templului spre răsărit și iată aceasta era închisă. Și mi-a zis Domnul, poarta aceasta va fi închisă, nu se va deschide și niciun om nu va intra prin ea, căci Domnul Dumnezeul Israel va intra prin ea. De aceea va fi închisă. Cât privește pe rege, el se va așeza acolo ca să mănânce pâine înainte Domnului, pe care porții va intra și pe aceea și va ieși. După aceea, m-a adus pe calea porții de mea noapte în fața templului. Și am privit și ea era plină de slavă, casa Domnului. Sfie să trăimea cea de ofiție. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de-a Sfântul Apostol și Evanghelist Matei, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte! În vremea aceea, venind Iisus în părțile Cezarei lui Filip, îl întreba ucenicii săi zicând, cine zic oamenii că sunt eu Fiul Omului?
Iar ei au răspuns, unii zic că ești Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții Ieremia sau unul dintre proroci. Atunci Iisus a zis, dar voi cine ziceți că sunt eu? Răspunzând Simon Petru a zis, tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, Celui Viu. Iar Iisus răspunzând a zis, fericit ești Simone, Fiul lui Iona, că nu trup și sânge ți-au descoperit acestea, ci Tatăl meu cel din ceruri. Și eu zic ție că tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea și porțile iadului nu o vor birui. Și îți voi da cheile împărăției cerurilor și orice vei lega pe pământ va fi legat și în ceruri. Și orice vei deslega pe pământ va fi deslegat și în ceruri. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Că ne rugăm pentru Doamne, prea Sfinților Părintele nostru, Ioachim, Arhiepiscopul Romanului și Bacăvului, pentru prea Sfinților Părintele nostru, Andrei, Episcopul Covasnei și Harghitei, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Miluiește, Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu e și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte! Se sfințește biserica aceasta, închinată Sfântului Marlu Mucenic Gheorghe, purtătorul de vruință, Sfântului Dimitrie, izvărătorul de mir, și binecredinciosului voivod Sfântul Ștefan al Moldovei, prin stropirea cu apă sfințită și ungerea cu Sfântul și Marele Mir, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Să ascultăm Sfânta Evanghelie. Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, citire. Ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte! În vremea aceea a intrat Iisus într-o sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei. Iar ea avea o soră ce se numea Maria, care așezându-se la picioarele Domnului, asculta cuvântul lui. Iar Marta se silea cu multă slujire și apropiindu-se a zis, Doamne, oare nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc? Spune-i dar ca să-mi ajute. Și răspunzând, Domnul i-a zis, Marto, Marto, te îngrijești și pentru multe te zilești, dar un singur lucru trebuiește. Căci Maria part cea bună și-a luat, care nu se va lua de la ea. Și când zicea el acestea, o femeie din mulțime, ridicând glasul, i-a zis, fericit este pântecele care te-a purtat și fericit este pieptul la care ai sub. Iar el a zis, așa este, dar fericit sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc pe el. Ție, binevestitorule! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Că ne rugăm pentru fericiți și pururea pomeniți, sictitori și binefăcători ai Sfânt Răcașului acestuia și pentru toți cei mai dinainte adormiți, părinți și frații noștri, drept slăvitorii creștini care odihnesc aici și pretutinde. Hristoase Dumnezeu nostru și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Domnul aminte. Sfințește biserica aceasta ocrotită de sfinții mari mucenici Gheorghe, purtătorul de biruință, și Dimitrie, izvorătorul de mir, și sfântul și binecredinciosul voievod Ștefan cel Mare și Sfânta Moldovei, prin stropire cu apă sfințită și prin ungerea cu Sfântul și Marele Mir. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Ioan, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. În vremea aceea era în Ierusalim sărbătoarea târnosirii templului și era iarnă, iar Iisus mergea prin templu în pridvorul lui Solomon. Atunci l-au împresurat iudeii și au zis: până când ai să scoți sufletul din noi? Dacă tu ești Hristos, spune nouă pe față. Iisus l-a răspuns: v-am spus și nu credeți. Lucrările pe care le fac în numele Tatălui meu, acestea mărturisesc pentru mine. Dar voi nu credeți, pentru că nu sunteți dintre oile mele. Oile mele ascultă de glasul meu și eu le cunosc pe ele și ele vin după mine. Iar eu le dau viață. Face ție, binevestitorule. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugămune ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, ne rugăm pentru frații noștri, preoților, monahii, diaconi, diaconi, monahi și monahi, și pentru toți cei în Hristos, frații noștri. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să luăm aminte. Sfințește biserica aceasta cu hramurile Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtător de biruință, Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir, și binecredinciosul voievod, Sfântul Ștefan al Moldovei, prin stropirea cu apă sfințită și ungerea cu Sfântul și Marele Mir, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Sfinților moșenici, care Doamne Dumnezeul, Mântuitorul nostru, Cel ce pe toate le faci și le întocmești pentru mântuirea neamului omenesc, primește rugăciunile noastre ale nevrednicilor robilor Tăi și ne învrednicește în ceasul de acum să săvârșim fără de osândă sfințirea acestei biserici care s-a zidit spre lauda slavei Tale și spre a noastră mântuire într-o evlavioasă pomenire a sfinților mucenici Gheorghe, purtătorul de biruință, și Dimitrie, izvorătorul de mir, și a Sfântului binecredinciosului voievod Ștefan cel Mare al Moldovei și Sfânt. Și în ea să facem ridicarea altarului, că Tu ești Cel ce binecuvintezi și sfințești toate și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului Tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Fie, Doamne. Să fie, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce-a așezat în ceruri cetele și oștile îngerilor și ale arhanghelilor spre slujba slavei Tale, pe ca împreună cu intrarea noastră în acest locaș, să fie și intrarea Sfinților Îngeri, care slujesc împreună cu noi
și împreună să vezi bunătatea ta. Că ți iese cu bine toată slava, cinstea și unea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Deschideți căpetenii porțile voastre, vă deschideți porțile cele vești și va intra Împăratul Slavei. Cine este acesta Împăratul Slavei? Domnul Puterilor, Domnul cel tare în războaie, acesta este Împăratul Slavei. Deschideți voi porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra Împăratul Slavei. Cine este acesta Împăratul Slavei? Domnul cel tare și puternic în războaie, Domnul puterilor, acesta este Împăratul Slavei. Deschideți căpetenii porțile voastre, vă deschideți porțile cele veșnice și va intra Împăratul Slavei. Domnul puterilor, Domnul cel tare în războaie, acesta este Împăratul Slavei. Doamne Dumnezeul nostru, Crăcătorul Cerului și al Pământului, Cel ce cu neîncăirea ținutine înfemeiat Sfânta ta Biserică și-a așezat cu păfărceala preoției, care este închipuirea slujirii îngerecele din cer, Tu stăpâne Cel ce dăruiești Duhul Maric, primește-ne și acum pe noi care ne rugăm ție, nu pentru că ați împlinit ce cere, ci ca să se arate rugăciunea bunătății tale, că noi în ciutata facem din neamuri omenesc, în multe timpuri de indrept de fire, facelor care ne trebuie venirea în urma unei anascursiului tău, care arătându-se pe pământ și lucrurilor din întâlnerii lumina mântuirii s-a adus pe sine jertfă pentru noi și s-a făcut curățirea toată lumea făcută de părtași în vierii sale, iar învățându-se la cerurile am rădat pe ucenicii și apostolii săi pentru făgăduirii cu puterea din înălțime, care este rodul Duhului Sfânt cel închinat și atât puternic, care procede din tine Dumnezeu și Tatăl, prin care făcându-se și ei puternici în faptă și în cuvânt, au rânduit botezul în fieri, biserici au ridicat, jertfenici au așezat, pus au preoțimile și rânduirea căror pândanie și nepăcătoși și ținând-o cădem înaintea ta Dumnezeu de cel veșnic. Și ne rugăm ție milostive biserica aceasta, care s-a zidit spre lauda ta, unică de dumnezeiască ta slavă, și altarul care s-a zidit între însărată să fie sfânta sfintelor, ca și noi cei ce stăm înaintea lui, ca înaintea tronului cel necricoșător al împărăției tale, fără o sândă să slujim ție, înălțăm rugăciuni pentru noi și pentru poporul tău, și aducăm bunătății tale, jertfa cea fără de sânge, spre păcatelor celor de voie și celor fără de voie, spre chivernisirea vieții, spre sărăcirea bunei vieții și spre primirea bunătatea, că s-a binecuvântat ea Sfântul Tău nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și în urmia și în vecii vecilor. De aceste ne rugăm Sfinților Mucenici. Domnului să ne rugăm! Domnului! Stăpâne Doamne Dumnezeul nostru, care ești, care ai venit Sfinților Mucenici, care au pătrumit pentru tine această slavă, ca să se semene tot Pământul Maștere noastră, în Sfântele tale biserici și roade de sărăsare de tămărire. Pentru Stăpâne, cercerii dătător al tuturor bunătăților, pentru rugăciunile Sfinților, ale cărui Sfinte Maște ai binevoit, așa se cea în Sfântul Biserica aceasta, învrednicește-ne pe noi fără de o sândă, să traducem ție în iar jertfa cea fără de sânge să ne, și ne împlinește toate cererile cele de mântuire, dând ca răsplătire celor ce au pătrumit pentru Sfânt mele tău, darul de a face minuni spre a noastră mântuire. Că tu ai este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veșnică pomenie fie pictoros fondator acestui sfinte biserici. Veșnică lor pomenie. Veșnică pomenie. Sfântului locașului acestuia.
veșnică pomenire ctitorilor sfântului locașului acestuia. Yeah.
celea ce-a sfințit apele Iordanului prin mântuitoarea ta arătare. Însuși și acum trimite harul de Sfântului Tău Duhului, dă-ți apa aceasta, ca să fie spre sfințirea și de săvârșirea jertfelnicului Tău, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Cât de iubite sunt locașurile Tale, Doamne al puterilor, dorește și se sfârșește sufletul meu după curțile Domnului. Inima mea și sufletul meu s-au bucurat de Dumnezeu cel viu, că pasărea și-a aflat casă și păpureaua a cuibut și va pune cu ei săi. Altarul Tale, Doamne, al puterilor, împăratul meu și Dumnezeul meu, fericiți sunt cei ce locuiesc în casa Ta în vecii vecilor, Te vor lăuda. Fericit este bărbatul cărui ajutor este de la Tine, Doamne, suișul inima sa a pus în valea plângerii, în locul în care i-a fost pus, că binecuvântare va da cel ce pune lege, merge lor din putere în putere, arătați-vă Dumnezeul Dumnezeilor în Sion. Doamne, Dumnezeul puterilor, auzi rugăciunea mea, ascultă Dumnezeul Iacob, părătură mea de Dumnezeu. Doamne, puterilor, în momentul acesta, noi spălăm cu apă sfințită Sfânta Masă, care apoi va fi unsă cu Sfântul și Marele Mic, așa cum facem și la un botez, că de faptul că astăzi această biserică este considerată o bine pe care voi l-ați făcut și l-ați făcut și l-ați făcut ca forma arhitectonică, iar acum ca să devine poarta cerului. Va fi spălată frumos și apoi îmi miresmată cu apă sfințită care îmi rog pe Sfântul ia această apă sfințită și după aceea va veni și la tății de voastră afară să se plătească cu aceste șicături de agarmă și apă miresmată ca voi considerând că această apă sfințită să fie pe picăturile de har. Picăturile de har care vin asupra voastră pe inime pe vreastră ta. Cât de iubite sunt o tatăl care Doamne te rog. Cropim vecul Iisus și mă te curățim. Spălam-vă și mai mult decât de fapt. Auzului vorbe de apucurii și veselie, bucurați, bucurați și ce se întâmplă. Doar ce parte ta de către păcat să repetă și toate părerele și care este încerc. Inimă curat, prezidește pe mine de Dumnezeu și nu dreptă mă ești pentru ce de lucru al mine. Mă lepădă de la fața ta și cu cât orice Sfântul la mine. Iarăși cu curia mâinii tale și cu stăpânitor mă dorește învăța voi de ce până pe legii pe ei tale și ce ne credeciun la Dumnezeu mă întoarce. Slăvește-mă de vărsarea de sânge Dumnezeu, Dumnezeu, iubirii mele, bucura să mă alimă mea de jertare. Acum, după ce am șoptă mea, v-am șupelat Sfânta Masă, numai preoții de acum au dreptul să se atingă de Sfânta Masă, astfel noi împrunsețăm cu cel mai scump odor care are biserica, Sfântul și Mare Nimic, care se folosește doar la botez, la sfințirea Sfinților Artemise pentru a împărți preoților pe care se face să se rușește Sfânta Liturghie și apoi la sfințirea bisericilor noi și altarilor care se reînnoiesc în biserica ta. Iați, binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Iar dacă nu, ce este bun și ce este frumos. Fără numai rupii frații împreună ca mirul pe cap și se pogoară pe bar, pe bar fără la rom și se pogoară pe marginea veșmintelor lui. Aceasta este ca mine pe față care se coboară pe barbă, pe barba lui Aaron care se coboară pe marginea de jurită.
simbol, unii de această bucată de mani și anume vindecat. Sfinte Apostole și Evangheliste Matei, roagă-L pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de greșeli sufletelor noastre. Thank you.
cu sigilul Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Evanghelie, scandală, duminică. Noi, după ce apecetrinică altarul cu sigilul Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului, preoții din altar și cei care ne împodobesc la masă cu doamnele cele sacre, sfinte, care sunt sfintele și sfântului doare ale bisericii, care sunt așezate pe cel mai sfânt loc care este de pe pământ, altarul acesta. De aceea nu intră oricine și nu oricine este cel care se închine în altar. De aceea poți avea această bucurie astăzi. Acum ți-a așadă Sfântul Arhiepiscop, fără de care te poate sfinti, să-l arhiepiscop, să-l rugești, să-l arhiepiscop, iar noi suntem noi. Să vă trebuie noastră la noi. Domnului, să ne rugăm, Doamne, miliește binecuvântați! Te mâie să-L cerțezi, Iisicație, Dumnezeu noi, pentru miră de bună bineare, Dumnezeu, pe care primind o jertfă și mai multe cerți din har, harul prea sfânt de viață pe totul. În mormântul trupului, în iată sufletul ca un Dumnezeu, în eraicul pe harul, și pe scaun ai fost în capă și sunt cel acest necuprinț. Ca un purtător de viață, ca un mai încurcător de pe traiul, s-a arătat mormântul tău, din zborul învierii noastre. Iar și iar, pe cărțelurii noștri, Domnului, Cela ce locuiești într-o lumină cea neapropiată și ai cerul scaun, iar așternut picioarele pământul, care într-o sfinții și într-o tot lăudați de apostolii mei slujba cea în Duh și darul cortului celui adevărat și prin trânsii sfintele biserici și jertfernicile tale, Doamne, al puterilor, în tot pământul le-a așezat ca să ți se aducă ție jertfe sfinte și fără de sânge. Cel ce e binevoit a ridicat biserica aceasta pentru pomenirea Sfântului Marelui Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir și binecredinciosul voievod Ștefan cel Mare al Moldovei și Sfânt, spre slava ta și a unui născut fiului tău, tu însuți împărate, fără de moarte și dătătorule de lucruri mari, auzi-ne pe noi, păcătoșii care ne rugăm ție și trimite pe Preasfântul Duh cel închinat și atotputernic să sfințească biserica aceasta. Umple-o pe ea de lumina ta cea veșnică. Alege-o locaș ție. Fă-o
scaun al slavei tale, împodobește-o cu darurile tale, cele dumnezeiești și mai presus de lume, fă-o să fie liman celor înviforați, lecuire celor pătimitori, bolnavilor scăpare, dracilor înfricoșare. Și să fie ochii tăi îndreptați pe ea ziua și noaptea, și urechile tale luând aminte spre rugăciunile celor ce cu frică și cu bună cucernicie vor intra în ea și vor chema cu tot cinstitul și prea sfântul tău nume. Oricâte vor cer de la tine, tu să-i auzi în cer, să faci milă, să le fii milostiv lor. Păzește biserica aceasta până la sfârșitul veacului neclintită, iar jertfelnicul acesta ridicat în trânza aici arată la Sfânta Sfinților cu lucrarea, cu puterea Sfântului Dumnezeu. Preamărește-l mai mult decât jertfele cu legii cele vechi, ca să aducă jertfele ce se pot să uși pe el în Sfântul și mai pe de cerul și în zergătorul tău jertfelii. Să ne dea două daruri în vânitare ce preacurată, către din Doamne, nu pentru slujba nevrenților noastre mâine, ci pentru a ta necrită bunătate. Să-i scoți de la înșelătorii idoli și să-i păstrezi totdeauna fără abatere în cunoașterea și slujirea ta a unui adevăratului Dumnezeu. Cu amenințare ei opri să-și facă chipuri și asemănări potrivnice ție, adevăratului Dumnezeu, spre a se închina și a sluji lor ca Domnului, iar asemănări și chipuri prin care să se slăvească nu Dumnezeii cei străini și mincinoși,
și fără de viață, ci numele tot cel prea sfânt și de mare cuvință lumii adevăratului Dumnezeu ai poruncit să se facă de vreme ce ai socotit a nu fi destul poporului tău, numai scrierea așezământului și a legii, că ai poruncit prin plăcutul tău Moise să se facă mai întâiul chivot așezământului din lemn neputrezit învelit cu aur, asemenea celui arătat lui pe munte, iar în el să se pună tablele legământul în aur. Și deși erau lucruri de mâini omenești, ai poruncit să fie cinstite cu frică și cu cutremur, și cu închinare cuvincioasă și cu tămâiere și cu rugăciune înaintea lor, ca pe niște semne ale sălătuirii tale cu oamenii și al slavei tale, și ca pe unele ce au piele și arată prin ele aducerea aminte de preaslăvitele tale minuni și binefaceri. Și acea cinste ai primit-o cu milostivire ca dată ție însuți, iar pe cei ce nu le-au cinstit după datorie înfelurite chipuri ei pedepsit ca pe Ozia. Iar deosebirea cinstei chipurilor plăcute lui Dumnezeu de cele urâte de Dumnezeu ai arătat în vremea lui Eli, preotul și judecătorului Israel, în sfârmarea idolului Dagon și în rănirea celor de Aniam. Iar când a venit prin linia venii, ai trimis pe unul născut fiul tău, Domnul nostru Iisus Hristos, cel născut din femeie, din pururia Fecioara Maria, cel ce luând chipul robului și făcându-se asemenea cu oamenii, a închipuit asemănarea prea curatului să chip și punând mahrama pe dumnezeiasă în sa față, ai trimis-o lui Avgar, Domnule Desei, și prin ea l-a vindecat de neputință și tuturor celor ce se apropiau de ea și se închinau cu credință, le dădea prin lucrarea sa cea minunată, nenumărată, vindecări și multe binefaceri. Deci și noi, o prea bunule și prea îndurate stăpâne, în această sfântă biserică ta, înaintea slavei tale, am așezat cu cinste aceste chipuri ale iubitului tău fiu, într-o pomenirea mântuitoare, într-o păr și a preaslăvitelor lui minuni, a pătimirilor și a răstignirii și a morții, și a preaslăvitei învieri și a înălțării la ceruri, și a tuturor binefacerilor lui pe care le-a arătat neamului omenesc în pe pământ, și despre care lămurim ne istorisește dumnezeiască Evanghelie. De asemenea, am așezat icoanele preacuratei sale aici, cea mai cinstită și mai înaltă decât toată făptura și cea mai plăcută ție rugătoare și mijlocitoare pentru noi, încă și ale îngerilor și ale prorocilor, ale apostolilor celor dumnezeiești lăsuitori, ale mucenicilor și ale ierarhilor, ale cuvioșilor, ale tuturor sfinților care au unor plăcut slujitori credincioși și de aproape prietenii tăi și care sunt adunate chipuri ale tale, nu în Dumnezeu, ci știind că cinstea chipului se înalță la cel care este închipuit de el. De aceea, căzând cu o sârdie ne rugăm, caută cu milostivire asupra noastră și asupra picturii acesteia și asupra icoanelor și pentru arătarea în trupa iubitului tău fiu și a toată mântuitoarea și dumnezeiască lui economia întrupării, într-o pomenirea și slava lui și pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, ale sfintelor cereștilor și netrupești puterea ale cinstitului proroc înainte mergător botezător Ioan, ale dumnezeieștilor plăsuitori proroci și ale purtătorilor de duc apostol, ale biruitorilor mucenici și ale cuvioșilor, ale ierarhilor, ale dreptilor și ale tuturor sfinților tăi. Într-o arecăror cinste și pomenire au fost dugrăvite acestea, trimite asupra lor binecuvântarea ta cea cerească și harul preasfântului tău Duh. Binecuvintează-le, sfințește-le și le dă putere tămăduitoare și izgonitoare a tuturor meșteșugirilor diavolești. Umple-le de binecuvântarea, puterea și tăria pe care le-ai revărsat în destulare asupra acelui sfânt chip, nefăcut de mână, prin atingerea prea sfinte și prea curatei feții dumnezeiești a unui a născut fiului tău, pentru ca și prin ele să se lucreze puteri și minuni spre întărirea credinței ortodoxe, spre mântuirea poporului tău. Iar tuturor celor ce înaintea acestor icoane se vor închina ție, și unii a născut fiului tău și prea sfântului și de viață Făcătorului tău Duh, și cu o sârdie se vor ruga cu credință și vor cere să afle milă. Și în rugăciunea aceea către tine vor chema cu credință pe sfinți,
Capii adevărații tăi slujitori și prieteni de aproape, în numele cărora ai făgăduit să primești și un pahar cu apă, care se va da și cu milostivire să răsplătești cu plata prorocului sau a dreptului sau a ucenicului și celor ce l-a nenorocit, nevoi și necazuri, și la toate cererile vor căuta la aceste icoane ale lor. Fă ca să fie ascultate rugăciunile și cererile lor cele cu o sârdie și să dobândească mila iubirii tale de oameni și le dă iertare de păcate și învrednicește să primească harul tău, că tu ești Sfințirea noastră și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Părinte, binecuvintează
era prea agitare, ale Sfinților totodată la Apostole, rugăciunile Sfinților Rămucenici, Dimitrie, Gheorghe de Mirci, Sfântul Gheorghe, purtător de Bebrință și Sfântul Ștefan, voievodul Moldovei, precum și a tuturor Sfinților Români. Pentru rugăciunile Sfinților Dreptilor Dumnezeiești, Părinții Joachim și Ana și tuturor Sfinților. Să ne miliască, să ne miliască pe noi, ca un bun și iubitor de oameni. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Drăguțenii, Părinții și Bisericioși, adunat adunare sfântă, care v-ați împredincit să participați astăzi la acest eveniment deosebit. Nu este un eveniment care se repetă. Nu este un eveniment care îl vom face peste o perioadă oarecare. Ci este un eveniment care este unic în felul său, pentru că o astfel de biserică nouă, zidită, împodobită, frumusețată și cu pictură în interior și mai frumoasă în afară, și așezată aici ca într-o poiană a liniștei lui Dumnezeu, unde isihia se instalează, unde nu este zgomot, unde nu bate vântul în furtună, unde diavolurile sau munții stau pe loc. Acolo este Dumnezeu, pentru faptul că Dumnezeu nu se regăsește niciodată în zgomot. Pentru faptul că zgomotul nu face bine, cum binele nu face zgomot. Așa că să nu fie niciodată zgomot în partea aceasta, aici, cel puțin în locul unde am consacrat această poartă a cerului, unde veți intra și veți ieși și pășurele sacra. Așa că iată, după această frumoasă zi, deci cei care ați avut șansă să participați, ați participat ca un eveniment unic, acela că sunteți conștienți că voi înși vă sunteți organisme vii, conștiente, care constituie trupul lui Hristos în chip nevăzut. Dar în chip văzut ați consacrat acest spațiu unde se săvârșește de acum Sfânta Liturghie, toate celelalte slujbe, unde voi intrați în creștinism și ieșiți nu din creștinism, ieșiți prin poarta aceasta de Paște, care de fapt este o trecere într-o altă etapă a vieții, care nu mai este materială, ci spirituală. Deci înțelegeți că în biserică Hristos, care a înviat și este conducătorul și capul nevăzut al bisericii sale, noi în calitate de mădulare, unde este capul, acolo trebuie să fie și celelalte mădulare. De aceea nimeni nu are voie să distrugă sau să rupă pe cețele acestei biserici noi, biserici consacrate lui Dumnezeu, înspre bisericii noastre ortodoxe, spre administrare, evident, dar spre înfrumusețare prin slujbele pe care le veți asculta, la care veți participa aici. Mulțumim lui Dumnezeu pentru toate. Dar mulțumim Dumnezeu pentru faptul că El și-a îndreptat ochii mereu spre acest loc. Și cum am zis, în rugăciune ziua și noaptea, ochiul lui să fie veghetor asupra locașului de închinare. Iar voi cei care veniți și cereți mila de Dumnezeu sau orice altă faptă, din care orice alt har sau dar care vrea Dumnezeu să vi-l dea, atunci noi pentru mine nu în afară de biserică, ci în cadrul ei sau în spațiu unde se rășuiește Duhul lui Dumnezeu. Așa că, pentru faptul că avem o sărbătoare deosebită, în mod excepțional, dă-mi recomandare ca toată lumea care este prezentă, biserica va fi deschisă până atâta vreme cât va trece ultimul credincios prin grânza. De aceea veți intra prin dreapta mea, adică stânga altarului, veți săruta Sfânta Masă cu tot ce este împodobit ea, Evanghelia, toate celelalte crucea, și după aceea veți ieși prin ușa din altar pentru a da fluiditate închinării pe care o vom începe imediat. De aceea rugați-vă, repetări, ca astăzi, cum a sfințit această biserică, așa cum picăturile de har a transformat-o dintr-o casă, în casa Domnului, deci rugați-vă ca Dumnezeu acest har, acest picături de har, să intre și în sufletele voastre, iar voi, în voi, să rodească harul Sfântului Duh, adică faptele bune și tot ceea ce este plăcut lui Dumnezeu și atunci veți face parte
și din biserica aceasta lucrătoare, dar și din biserica lucrătoare în cer, unde ne întâlnim cu Sfinții, pe care i-am rugat astăzi să fie mijlocitorii, ajutătorii și judecătorii noștri la dreapta judecată când va fi după sfârșitul lumii. Așa că pace lui Dumnezeu să fie cu voi. Mulțumim Părintele Octavian. Păi dacă mai este pe aici, Părinte Octavian, felicitări că astăzi te-ai bucurat, te-ai interesat, toată orice lacrimă astăzi a curs într-o bucurie a lui Dumnezeu. Deci fiți pe față, aveți un răcat de la nou, păziți-e, ocrotiți-e ca și până acum și, bineînțeles, dacă ați terminat o casă de întâlnare, vă asigur, eu și vă spun că, ce vă dau un sfat, construcția spirituală a credincioșilor aceia merge până la sfârșitul fiecăruia. Deci aveți grijă de cărămizile din ei. Pentru că cărămida aceasta s-a sfințit, s-a așezat în locul ei, s-a împodobit și este frumoasă. Te fericit din toată inima și știu ce va fi dar de aceea Dumnezeu să o respectească în tot. Mulțumesc, Sfântul Preasfințitului că are și el un cuvânt de spus, dar foarte cum v-am lăsat credincioși și mi-a înrămânit pe afară. A, vă mulțumim. Să fiți binecuvântați și să începem să cântăm apărătoare, Doamne, să mulțumim mai ce